Zi-mă să ne oprească un pic. Oprește un pic muzica. Hai. Zi să mai repede. Ia ține-mă și pe mine să nu și eu. Hai! Ține-o, ține-o! Ține-mă pe mine! Pune-l pe Lighean! Du-te tu și țineți-l pe amândoi pe Cătălin. Lasă, lasă ține tu. Hai! Hai că e greu! Bă, gata, mă, că mă doare! Și rolul principal? Ia colțișorul ăla, rău. Becky, Becky! Bebe!